George Cârbu. Da. Și cum se numește? Iarna pe ulița. Bravo, George Cârbu, Iarna pe ulița. Încă? Tu ești fratele, tu ești prâzlea, da? Arapa, cel mai mic. Ia să vedem ce noroc ai. Așa scrie regulamentul. Dacă un pasager n-are bilet și nu declară că n-are bilet, îi se ia o amendă de 7,50 lei și îl dă jos din tren la orice stație. Dar noi n-am declarat rău, strigă mamița. Ce e vinovat băiatul dacă i-a zburat pălăria? Zice mamare. De ce a scos capul pe fereastră? Eu i-am spus să nu scoată capul pe fereastră, zice cu pică urâtul. Nu-i treaba dumitale. Ce amesteci dumneata? Zice tanti Mița urâtului. Uite ce e cocoană, zice conductorul. Trebuie să plătiți un bilet. Eu am lucrat ca magiale domnului Goe. Bravo! Este al doilea răspuns corect. Da, și foarte rapid. Parapal și foarte rapid. Ia să vedem. Băieții sunt tari, se pare. Echipa de băieți e foarte puternică. Când i-a văzut pisoiul Tiț plângând cu hohot și sughiț, i-a spus: prietene, aș da un stața și codița mea, aș da o litră de caimac, aș da orice să te împac. Zău, nu mai plânge, te implor. Dar el plângea: mi-e dor, mi-e dor de frații mei din Labrador. Apolodor? Da. Genul nou. Bravo, genul. Bravo, băieți. Felicitări. Mulțumim. De Gețica, am înțeles, da? Hai și degețica, se pregătește. Gata? Ne vă rugăm extrageți. Ia să vedem. Ce nu mai vede pe ecran? Păi nu mai vede că i-am pus copacul. De repede.